fii atent, e problemă. Reconstituire. Nu, la ce s-o dau? La realitatea sau la ce Dumnezeu s-o dau? La toate. Trebuie să limite simplificați toate. Nu, bă, trimis pe site la ei, mă. Da? Pui pe YouTube, trimis pe site la ei, pe e-mail, le trimis link-ul și gata. Da. Deci dacă sau de ce? Stai că mai vine unul. Vine Grand Master, maestru. Acum să le scoată lama de acolo. Hai că, pulă, ăsta e cade pomul pe drum. Care pomul pe picior? Pe picior. Și atunci ce? Bă, dar asta numai pom, nu așa cum trebuie să grăța, bă, din astea acolo. Bă, ăștia cred că își dau acum examenul cu drumul. Și la examinare pulă, cred că ăla care a plecat ca să ia tot notă de trecere. Ce ai, măi, am văzut un copil, mă, tăia cu drujba, ăștia căcați, să-mi fac pula că nu tăia ăla, n-avea nicio treabă, mă, și că s-a născut cu drujba în mână. Și pula mea pune toți loserii. Și pot că capul la monedă peste lângă el. Fac piciorul, poate te prind la care de seară. Deci fii atent, a rupt 2 copaci ca să tai unul. Și-a mai tăiat unul degeaba. Cum asta la alba asta? Bă, dar eu cred că pe ăștia-i doare în pulă, mă, că sunt aici lângă clinici, lângă spitale. Vedea camionul și ăla, așa la treaba de camion, poate. Băi, da, ați auzit că serios, foarte 70 de ani, nu? Hai, mă, ce face? Cine, mă? Mi-a dus narcotic, frate. Cum? Unul, la etajul. Cu ușa e la birou,